pentru că noi, pe lângă acest webinar, prim workshop, vom mai avea o serie, așa că vom avea posibilitatea să mai dezbatem și alte aspecte ale acestui domeniu, așa că vă mulțumim că ați dat dovadă de interes și participați. Pentru că e foarte important pentru noi, o diseminare largă. Doamna Maria, vi s-a deconectat microfonul și nu vă auzim. Doamna Oleinic, microfonul e deconectat acum. Acum e pornit. Da, spuneți, acum e pornit. Vorbeați și era deconectat și din păcate nu vă auzit. Deci, într-adevăr, pe noi ne prezintă interes, deoarece și teza de doctor, și de doctor habilitat, este scrisă în sectorul agroeconomic și deci trebuie să conștientizăm faptul că suntem cu țară cu potențial, chiar este potențial și trebuie să-l dezvoltăm, trebuie să-l modernizăm ca să fortificăm ceea ce avem, ceea ce nouă ne dat și de climă și de totul absolut. De acord. Sper să aud lucruri foarte interesante și noi. Vă mulțumesc mult! Sperăm și noi că o să vă intrige acest atelier și întreaga academie care urmează imediat să o prezint. Așa, avem în jur de 20 de participanți și e ora 12. Respectiv, cred că am să încep eu cu o mică prezentare a acestui concept și faptul de ce ne-am adunat astăzi aici și ulterior o să-i dau cuvântul domnului Alexandru. Deci, în primul rând, dați-mi voie să vă mulțumesc în numele Centrului de Consultanță în Afaceri, care, așa cum cunoașteți deja de aproape un an și jumătate, este implementatorul proiectului BSB Smart Farming, pregătirea în comun a condițiilor pentru transformarea digitală în sectoarele agricole și conexe din zona bazinului Mării Negre. Și în cadrul acelei de-a patra etape a proiectului am lansat, sau suntem, iată, în prim plan de lansare a Academiei Smart Farming. Scopul acestei academii este susținerea și promovarea transformării digitale în agricultură, sprijinirea antreprenoriatului și în special dezvoltarea acestui aspect sau stârnirea interesului în rândul tinerilor asupra agriculturii și susținerea startup-urilor anume din zonele rurale. Și așa cum cunoașteți prin ceea ce am diseminat, dar o să repet, Academia presupune o serie de activități care sunt legate de digitalizarea agriculturii în Republica Moldova. În prim plan vom organiza 6 webinare tematice. Primul webinar este cel de deschidere a Academiei pe tematica agricultură inteligentă și IoT. Ulterior vom mai avea încă 6 module care respectiv vor fi diseminate, deci la fel vom remite toată informația. Vom avea speakeri destul de diversi din domeniu și din domeniul academic și din domeniul antreprenoriatului, deci care vor acoperi aspecte care țin de noi spații antreprenoriale pentru domeniul smart farming, cum ar fi încurajarea și susținerea startup-urilor chiar în rândul femeilor și tinerilor din regiunile rurale. Sau vom discuta, vom pune în discuție așa teme ca sistemul și managementul de irigare prin picurare, marketing digital în agricultură și piețe și multe altele. Și pe parcursul, de fapt, acestor webinare, pentru că planificăm cumva să combinăm, nu doar să finalizăm webinarele și ulterior, dar va fi o combinație de activități, urmează să organizăm un Smart Vision Camp, deci este un atelier tematic de lucru deschis pentru toți doritorii, va fi organizat în format fizic, pentru ca să punem în discuție de fapt ce reprezintă această digitalizare a agriculturii, în special în Republica Moldova, și cum putem satisface sau care sunt în primul rând depistarea celor nevoi ale antreprenorilor din domeniul agriculturii spre digitalizare și cum le putem satisface. Și evident se vor axa acest Smart Farming Vision Camp va fi axat pe networking, pe discuții, pe poate posibilități de conlucrare ulterioare. De aceea vă rog și vă îndemn să participați atunci când va fi organizat, pentru că va fi cu un impact mult mai mare atunci când vom avea reprezentanți din diferite domenii. Așa cum am expus anterior, deci Academia Smart Farming presupune includerea
atât a antreprenorilor din domeniul digitalizării, cât și a antreprenorilor din domeniul agriculturii, dar și domeniul academic, respectiv avem o varietate de participanți astăzi, cărora tuturor le mulțumesc pentru că s-au conectat. Și, evident, la final, așa cum am promis, vom avea și o vizită în teren, deci vom prezenta un caz de succes. Vom vizita în cadrul proiectului, deci toate costurile sunt suportate de către proiect, de către Centrul de Consultanță în Afaceri, în care vom merge la un antreprenor care a implementat cu succes tehnologia digitală în afacerea sa. Încă nu dau nume acestui antreprenor, pentru că urmează să fie ca un fel de surpriză dezvăluită ulterior, da? Dar vă asigur că va fi foarte interesant. Vom vorbi și despre o nouă aplicație care se lansează pe piață, iFarm, care permite o automatizare totală a unei ferme, etc. și foarte multe alte activități. Respectiv, atunci când vorbesc că acest prim webinar este doar o lansare a Academiei, presupune că vă invit ulterior și la toate celelalte activități, urmăriți-ne, rămâneți conectați, pentru că toți partenerii noștri, în special mulțumim domnului Casap astăzi, care a fost cel mai deschis să fie primul în domeniul acestor webinare, să ne explice de fapt ce înseamnă digitalizarea și IoT-ul în agricultură. De aceea, pe parcurs vă rog să ne urmăriți, pentru că urmează o serie destul de intensivă pe parcursul lunii mai și lunii iunie a activităților din cadrul Academiei Smart Farming. Acestea fiind spuse, nu vreau să ocup prea mult teritoriul, da? Să ocup prea mult din timpul predestinat acestui webinar, așa că dau cuvântul domnului Alexandru Casap. Mulțumesc mult! Am să vă invit să vă prezentați de sine stătător, pentru că știți mai multe despre compania dumneavoastră decât ar putea eu spune acum în câteva cuvinte. Vă rog frumos! Da, sunt. Ne auziți? Domnul Casap, ne auziți? Auziți? Acum, da? Da. De cât de minunată tehnica, pe atât este și de instabilă, da? Ne și pierdem în spațiul ăsta digital. Da, vă rog frumos. Da. Mă numesc Alexandru Casap, sunt fondatorul companiei Bosal Solutions. Bosal Solutions are ca obiectiv la primul nivel de a integra dronele în Republica Moldova, inclusiv în agricultură, sisteme de energie regenerabile, cum ar fi panourile fotovoltaice, inclusiv în agricultură. Și a treilea pas care ne l-am propus, să integrăm echipamente speciale de producție a compostului, dar care urmează pe viitor a fi integrate într-un proiect. Vă mulțumim și astăzi, așa cum toată lumea arde de nerăbdare să audă lucruri noi, vă rog frumos, spuneți-ne care este tema prezentării noastre și despre ce vom discuta, ce vom pune în dezbatere la acest prim webinar în cadrul Academiei. Am pregătit o prezentare despre agricultura inteligentă și IoT. M-am străduit să colectez informații generale despre spectrul ăsta de agricultură inteligentă și IoT, dar precum suntem integratori, sau cum se numesc corect, a dronelor în agricultură, o să am așa mai puțin aprofundat despre drone, cum pot fi ele utilizate în agricultură. Puși doar o clipă, dar fac share la ecran. Da, se vede. Este? Da, este.
Așadar, de avantajele IoT în agricultură și despre agricultura inteligentă. După cum știm, cât la nivel mondial, deja atât și în Republica Moldova, treptat trecem la cea de-a patra revoluție industrială cu ajutorul avansării tehnologice. Concurența între producătorii de tehnologie și dezvoltarea acestor tehnologii au redus semnificativ costul lor, astfel încât au putut permite inclusiv a fermierilor, agricultorilor să le integreze în activitatea lor economică. Ce este agricultura inteligentă? Agricultura inteligentă este aplicarea tehnologiilor TIC, tehnologii de informare și comunicare, în agricultură. În agricultura inteligentă bazată pe IoT, un sistem de monitorizare este construit în domeniul culturii cu ajutorul senzorilor, precum senzori de lumină, de umiditate, de temperatură, de umiditatea solului, etc. Și inclusiv automatizarea sistemului de irigare. Prin aceste echipamente, agricultorii pot monitoriza condițiile în câmp oriunde s-ar afla. Agricultura inteligentă bazată pe IoT este extrem de eficientă în comparație cu abordarea convențională. Spre exemplu, datorită datelor care ne le oferă senzorii sau echipamentele IoT, deja putem afla multe date și a preîntâmpina inclusiv diferite boli sau dezvoltarea paraziților pe teren. În ceea ce privește problemele de mediu, agricultura inteligentă bazată pe IoT poate oferi beneficii mari, inclusiv utilizarea mai eficientă a apei sau optimizarea intrărilor și tratamentelor. În plus, reducerea dependenței de forța de muncă umană și îmbunătățirea calității produselor agricole. Cu problema resursei umane se confruntă foarte mulți agricultori în Republica Moldova din cauza lipsei acesteia, a forței de muncă calificată sau cât de cât care are niște baze sau studii în domeniul în care el activează. De asemenea, pot fi considerate a fi realizate prin agricultura inteligentă IoT în agricultură abordare intensivă în capital pentru a monitoriza constant câmpurile și pentru automatizarea sistemelor. Cum remodelează agricultura IoT? IoT poate contribui în multe aspecte când vine vorba de agricultură. Chiar și pentru problemele de mediu nu avem alte opțiuni decât să aplicăm IoT în agricultură pentru un rezultat pe termen lung. De la utilizarea eficientă a apei, optimizarea intrărilor și tratamentelor, IoT poate contribui la maximizarea profitului și permite fermierilor să livreze produse mai bune la un cost mai mic. Cu ajutorul senzorilor, cu ajutorul IoT, ne permite să colectăm date mari, o varietate mare de date. Aceste date influente, cum ar fi vremea, calitatea solului, progresul creșterii culturilor, sănătatea bovinilor, joacă un rol crucial în a lua careva decizii și a planifica în consecință pentru a schimba starea afacerii și a câștiga venituri suplimentare. Asta e событие. Да, номер один. Da. Un control mai bun. IoT ne poate permite să avem un control deplin asupra cantității de producție într-un an. Dacă știm cantitatea reală de culturi pe care urmează să o recoltăm în prealabil, acesta va contribui cu siguranță la îmbunătățirea distribuției produselor și la planificare în funcție de condiții. Riscul de atenuare este probabil cea mai bună intervenție pe care IoT o poate oferi pentru industria agricolă. Dacă putem detecta inconsecvențe și anomalii în producția de culturi, vom putea controla costurile și vom reduce deșeurile pentru creșterea producției. Desigur, putem scăpa de dependența muncii umane sau a reduce sau a optimiza corect pentru a nu avea cheltuieli în
în gestionarea forței de muncă ineficiente. Senzorii și dispozitivele inteligente IoT pot menține procesele pe parcursul ciclului de viață al produsului pentru a crește cantitatea de producție. Calitatea produsului și volumele. În cele de urmă, IoT ne-a permis să menținem cel mai înalt standard de calitate și să creștem numărul de culturi pentru a satisface cererea. Deci, necesitatea de a face import de produse alimentare poate fi scăzută sau chiar și înlocuită cu producția autohtonă. Aplicațiile IoT în agricultură. Dezvoltarea tehnologică și incorporarea inteligenței artificiale au facilitat în mod semnificativ industria IoT. În plus, senzorii și aplicațiile inteligente IoT au deschis noi oportunități. Agricultura de precizie poate fi considerată ca orice ce ar face ca practica agricolă să fie mai controlată și mai precisă atunci când vine vorba de creșterea animalelor sau și a cultivării, fiind cel mai critic avantaj pe care îl putem extrage prin implementarea IoT în industria agricolă. În această abordare a gestionării fermelor, o componentă cheie este utilizarea IoT și a diferitelor elemente, cum ar fi senzori, sisteme de control, robotică, vehicule autonome, hardware automatizat, tehnologie de viteză variabilă. Cu toate acestea, cu agricultura de precizie putem avea un control mai mare asupra practicilor agricole și putem livra produse de calitate, păstrând în același timp un standard înalt de calitate. Un domeniu în care persistă IoT în agricultură sunt stațiile meteo în Moldova. Dacă ne întrebăm despre unele dintre cele mai bune dispozitive agricole, sigur, ele sunt pe primul loc și diversele combinații de senzori de agricultură inteligentă vor fi pe primul loc. De obicei, aceste dispozitive sunt instalate pe teren, ele pot colecta date din mediu și le pot transmite în cloud. În Republica Moldova deja avem o astfel de platformă unde Agrobusiness Meteo, unde colectăm de exemplu, în diferiți termeni, este probabilitatea de a auziți? Nu? La mine temă cu... Se aude așa cu întreruperi. Exemplu, Agrobusiness Meteo este o platformă gratuită. Oricine are acces la această configurare cloud specifică și poate obține date și colecta informații semnificative. În consecință, monitorizarea condițiilor climatice poate schimba practicile agricole tradiționale și poate genera inovații eficiente pentru orice organizație agricolă. În timp, ea știu că se dezvoltă, se lucrează la ea și o să fie deja stație meteo care o să colecteze date de pe tot teritoriul Republicii Moldova. Un alt domeniu unde este aplicat IoT în agricultură sunt serele, așa numite serele inteligente. Unele din ele sunt cu panouri fotovoltaice, special create pentru sere, cu o transparență de până la 40%. Serele inteligente, la fel, și toate echipamentele IoT integrate utilizează senzori, sisteme de acționare, monitorizare și control pentru a crea un microclimat autoreglabil pentru a accelera creșterea. Putem crea un server în cloud pentru acces de la distanță
sistemul atunci când este conectat utilizând IT și ne permite de asemenea prelucrarea datelor și aplică o acțiune de control. Astfel, joacă un rol important în optimizarea și automatizarea proceselor de creștere pentru a evidenția importanța serii pentru agricultura inteligentă. Seriile inteligente sunt un exemplu care arată cum IoT ne permite să avem mai multă grijă de randamentele noastre și să creștem producția. Un alt domeniu sunt fermele hidroponice. În Ucraina am reușit să văd o fermă hidroponică care a fost dezvoltată, construită într-un container de mare care a fost îngropat în pământ cu ieșire, astfel reducând necesitatea de a fi încălzită această fermă hidroponică și deasupra ei a fost construită o seră inteligentă cu panouri fotovoltaice. Cu ajutorul panourilor fotovoltaice se acumula energie necesară pentru lumină, pentru ferma hidroponică și pentru necesitățile serii de pe teren, de deasupra, spuneam. IoT în monitorizarea bovinelor. Este o fermă la nordul Moldovei în care a implementat cu succes senzorii care sunt atașați de urechea bovinilor. Acest senzor îi permite fermierilor să colecteze date despre starea bovinei, de exemplu, dacă este bolnavă, dacă a fost hrănită, că avea probleme. Știu că nu era hrănită, bovinile nu aveau un sistem de alimentare corect și erau, de exemplu, noaptea nu erau hrănite la ora stabilită. El a hotărât să pună senzor și o linie automatizată pentru a hrăni la ora necesară. Sistemele de doar o clipă, spare internetul și la mine. Sisteme complete de gestionare a fermei. Sistemele de gestionare a productivității agricole vă pot face în general munca fermierului mai simplă. Există deja multe aplicații disponibile pe piață, precum Tribal, Farm ERP, FarmLogs, AgPod, AgriWeb și Agrive și, dacă nu mă greșesc, și Cropio este în Moldova. Cu ajutorul lor, noi putem să identificăm la înălțime diferite probleme de pe imagistică de pe satelit RGB și NDVI, dar aceste tehnologii deja sunt integrate și în drone agricole. Și, desigur, securitatea datelor este un factor important pentru a proteja tot sistemul de acțiuni din exterior. Așa, despre drone agricole, am vrut să încep mai în detaliat. Dronele agricole au fost primele concepte de dezvoltare a dronelor în agricultură, au început din 2016. Au început tot de la dronă pentru a pulveriza urețul în China și treptat aceste tehnologii au fost dezvoltate. În Moldova, dronele au început să fie integrate începând cu anul 2020. Pentru primele drone au fost drone pentru analiză multispectrală, cum e de modelul ăsta, Phantom 4. Cu ajutorul lor, cu ajutorul dronelor, fermierii pot colecta date despre starea terenurilor în agricultură și probleme care se confruntă fermierii de zi cu zi.
Fermierii iau decizii importante pe baza estimărilor și aceste estimări deseori sunt greșite. Și inexacte. Cum ajută agricultura de precizie cu ajutorul dronelor agricultorii? Agricultura de precizie intervine în ajutorul fermierilor și combate dăunătorii culturii agricole prin aplicarea controlată a insecticidelor, fungicidelor și a tratamentelor exact în zonele afectate, economisind astfel cantități considerabile. Aici este un exemplu de analiză multispectrală la un teren. Prima imagine este imaginea vizuală RGB care e cu verde și avem deja următoarele imagini. Următoarea imagine care deasupra este scrisă în DVI este cel mai des întâlnit spectru folosit de fermieri. Acest indice a dezvoltării plantelor ne dă o închipuire despre nivelul de clorofil în plantă. Astfel putem determina dacă planta, de exemplu, este stresată de ceva sau este sănătoasă. A întrebat cineva ceva sau? Nu, până când nu. Lăsăm pe la final întrebările, ca să nu vă deranjăm. Și restul sunt folosite în diferite scenarii. De exemplu, GNDVI-ul este folosit un filtru care e complicat să spun. GNDVI-ul este mai stabil din punct de vedere a reflecției a luminii, a soarelui. NDVI-ul este mai instabil din punct de vedere. Astfel, camera multispectrală a dronei trebuie echipată cu un senzor de lumină. Deseori, dronele nu sunt echipate cu acest senzor și NDVI pot îi duce în eroare. Cu ajutorul camerei multispectrale putem colecta datele, după în soft putem prelucra aceste date și putem crea o hartă a pulverizării pentru a fi folosită în pulverizarea variabilă. De exemplu, cum vedeți în imagine, unde este cu verde mai închis, planta este sănătoasă, mediu și planta este, de exemplu, mai afectată. Și drona respectiv poate fi setată în astfel încât în zonele unde este sănătoasă să fie pulverizarea 0% și în dependență deja de culoare până la nivelul roșu să folosească 100% din doza aplicată per hectar. Scanarea inteligentă și analizele cu drona sunt efectuate de obicei la mijlocul și la sfârșitul sezonului, dar nu este ceva exclusiv. Poate fi făcută o analiză și înainte, în tot procesul de creștere a plantei. Este o parte a ciclului obișnuit de monitorizare a plantelor și a culturii pentru a ne asigura că plantele și culturile sunt sănătoase în întregul ciclu de creștere. Îmbunătățirea utilizării pesticidelor determină eficacitatea tratamentelor. Hărțile de aplicare variabilă ajută fermierii să-și crească randamentele folosind niveluri optime de îngrășăminte, semințe sau substanțe chimice în anumite zone, cum ar fi zonele roșii. Analiza cu drone a necesarului de azot îl poate ajuta pe fermier să stabilească cu ușurință și rapiditate unde și cât se aplică în funcție de capacitatea plantei de absorbție a nutrienților.
Cum îmbunătățește rata de aplicare variabilă randamentul? Analiza culturilor arată câteva tipuri de zone pe câmp cu vegetație excelentă, bună, săracă și, de exemplu, fără vegetație, cum este în imaginea de aici. Din cauza lipsei de informații care o întâmplă ca fermierii să fertilizeze porțiuni de teren greșite sau să aplice cantități nejustificate de nutrienți, ajungând să piardă banii. Rata de aplicare variabilă permite aplicarea diferențiată a nutrienților în funcție de capacitatea plantelor de absorpție. Astfel, în zonele cu plante sănătoase se aplică, cum am spus, mai puțin, deoarece nu au aceeași capacitate de absorpție fiind suprasaturate. În zonele în care plantele au o dezvoltare mai mică, se aplică o cantitate mai mare de nutrienți, ajutându-le a intra într-o stare vegetativă optimă. În același timp, în zonele afectate de bălțiri, eroziuni sau urme tehnologice, se recomandă ca rata de aplicare variabilă să omită aceste regiuni, reducând astfel consumul input și implicit de resurse alocate. Următoarea dronă care este utilizată în agricultură este Phantom 4 RTK. Cu ajutorul acestei drone, fermierul poate să facă o mapare a terenului agricol în 2D, 3D și a crea a face reconstrucția terenului pentru a crea misiuni de zbor, dronele care pulverizează. Una din dronele care pulverizează la moment pe terenul agricol din Moldova este de model DAT, Agra 130, are un rezervor de 30 de litri. Această dronă are o lățime de pulverizare de până la 9 metri și ținând altitudine de 3 metri asupra plantei, cu ajutorul radarului. Despre ce povesteam înainte, cum se creează o misiune de zbor pentru drona de pulverizare. Se planifică o misiune de zbor a terenului, se face cartografierea terenului, imaginile sunt încărcate în soft, se face o reconstrucție a terenului, se creează misiunea de zbor, inclusiv poate fi creată pe livezi în 3D, având în vedere înălțimea copacului, și drona își creează pe centrul coroanei, la fiecare copac, traiectoria de zbor. Am reușit anul trecut să facem testări pe livezi, unde am văzut neajunsurile dronii și plusurile dronii față de tehnica tradițională. În teste s-a arătat că trebuie să obținem cel puțin 20 de picături pe centimetru pătrat. Picăturile au o dimensiune de la 130 până la 210 microni. Astfel, la livezile super intensive, la viță de vie și la livezile care copacii sunt mai distanțați între ei, până la o înălțime de 4 metri, drona de modelul Agra 130 s-a dovedit a fi eficientă. În restul cazurilor aveam o insuficiență de picături la mai jos, de mijlocul copacului. Pentru securitatea zborului, drona este echipată cu un radar sferic. Astfel, pe o rază de 30 de metri, drona poate zbura automat, evitând obstacolele și menținând altitudine de 3 metri deasupra plantei. Drona este echipată cu un senzor de nivel al lichidului, astfel încât îți poate recomanda, de exemplu, timpul optim pentru a fi reîncărcată cu lichid, astfel încât să fie procesul de pulverizare cât mai optim. Drona menține traiectoriile, o misiune de zbor simulată, menține o exactitate de poziționare pe puncte până la 2 cm, astfel reducem suprafețele nepulverizate practic la zero.
din modelele trecute care erau disponibile, se primea că dacă îi puneam între traiectorii de zbor, de exemplu 6 metri jumate sau 7 jumate, se primea o porțiune nepulverizată. Astfel, în modelele care sunt acum disponibile, drona își planifică singur automat ce distanță trebuie să fie între traiectorii, astfel încât să acopere absolut tot terenul. Acestea sunt câteva beneficii a utilizării dronelor în agricultură, în comparație cu tehnica tradițională. De exemplu, la eficiență scade costul pentru întreținerea culturii de până la 50%. Un factor important este reducerea volumului utilizat de apă în comparație cu tehnica tradițională de până la 90%. Cantitatea de preparat chimic de la 30 până la 40% și elimină arderea motorinii utilizată de fermier, astfel având și așa, un factor mai eco-friendly, ecologic. Ca eficiență, precizia de aplicare a produselor este de până la 1 cm. Un efect, așa numit efectul vortex ca la aeronave, dacă ați văzut din spate cum se creează vortexul ăsta, ceva de genul se creează când pulverizează drona, ceva de genul se creează și în spatele dronii, astfel se reușește să pulverizeze nu numai doar partea de deasupra, dar și partea de dedesubt a frunzelor. În comparație cu tehnica tradițională, mărimea picăturilor care contează sunt de picături de la 130 până la 210 microni. Și acoperind doar planta, se primește că nu avem infiltrațiile de preparate chimice în pământ. Astfel, drona doar acoperă planta fără a vărsa pe câmp un exces de apă. În rest, deja sunt profituri financiare a fermierilor, de exemplu, chiar dacă și fermierul să apeleze la servicii din punct de vedere economic. Lui iese mai ieftin, aproximativ 60% să apeleze la servicii cu drona decât să utilizeze serviciile cu tractorul sau tehnicii tradiționale. Nu mai vorbim deja aplicarea manuală, unde este destul de nociv pentru persoana care îl aplică, inclusiv și în tractor. Agricultorul, tractoristul respiră practic continuu cu aceste substanțe. Un avantaj este este, de exemplu, tractorul dacă este echipat cu sistem GPS și RTK, cu volan electric, atunci distrugerea culturilor în urma trecerii tractorului cu roțile se primește aproximativ de 4% jumate. În caz dacă tractorul nu este echipat și este condus doar de tractorist, atunci rata asta crește și la 9 și la 10%. Piața dronelor agricole din Republica Moldova. Putem să vedem în 2021, deja pe terenurile agricole au fost utilizate 29 de drone și aproximativ anul trecut au fost pulverizate în total 26.000 de hectare. Anul ăsta, din cauza crizei energetice, prețurilor la combustibil, la produsele chimice, se primește un boom de cereri de dronă și un boom de cereri de servicii în domeniul dat, pentru că fermierul nu are cheltuieli suplimentare, doar achită serviciile sau își procură o dronă și nu are cheltuieli adiționale. Inclusiv și anul acesta au fost trecute dronele și în lista de subvenționare la IPA, respectiv a influențat și aceasta cererea pentru dronele agricole. Și cam atât. Mersi mult!
Mulțumim pentru informație. Acum cred că deschidem o sesiune de întrebări. La sigur, cel puțin câțiva din participanții noștri au întrebări, așa că vă rog frumos. Așa. Care este prețul unei drone de la Loredana Sârbu? Sunt câteva modele de drone, depinde. Pentru pulverizare sunt două modele. Una are un rezervor de 8 sau 10 litri, poate fi echipat, și cea mai mare are un rezervor de 30 de litri. Respectiv, pentru pulverizare, drona de 10 litri are preț aproximativ de 11.000 de euro și de 30 de litri drona are un preț de 19.500, dacă mă greșesc. Mulțumim. Eficiența dronei de 30 de litri la câmpuri, hai să spunem, medii, să nu spun drept, perfect drept, aproximativ e de 100-130 de hectare pe zi. Drona de 10 litri, aproximativ 50. Și cam în cât timp se răscumpără această investiție? Că totuși este un pic, se simte la buzunar. De exemplu, companiile care și-au procurat drone și prestează servicii, să vă spun, aproximativ la 4.500-5.000 de hectare pulverizate, drona asta mare deja se răscumpără. Mersi. Așa. Întrebări? Rog, fiți mai îndrăzneți. Nimeni nu are nicio întrebare. Până acum spuneți că aveți foarte multe, că domeniul este nou și interesant. Aș avea eu o întrebare, pentru că mi-a fost interesantă partea, ați spus că dronele au capacitatea de a depista chiar și acei infestatori sau, nu știu, gândaci care dăunează, da? Deci cum lucrează acest sistem? Ce înseamnă că au capacitatea de a depista? Deci, nu știu, lucrează cu laser. În imaginația mea, știți, ca în filme, ca scanează, ca, nu știu, ca Robocop și vede și ucide acolo gândaci. Dar, de fapt, cred că lucrează altfel. Lucrează un pic altfel. Drona este echipată cu 6 camere, una RGB și altele 5 e echipată cu 5 camere multispectrale sau cu filtre de culori. Astfel, făcând reconstrucția în soft și analiza datelor, noi putem determina unde planta este stresată sau unde planta este uscată, creând astfel o imagine și începând de la verde este sănătoasă până la roșu, ea este uscată, sau arată și albastru atunci când terenul este gol. De exemplu, au fost cazuri când după o analiză multispectrală a terenului s-a determinat a fi mijlocul terenului nesămănat deloc. Agricultorul din margine, fermierul, vedea că este verde, este frumos, s-a făcut cartografierea multispectrală, s-a văzut o anomalie pe mijlocul terenului destul de mare și a fost deplasată echipa cu o dronă simplă și s-a văzut că terenul este negru gol pe mijloc, nu a fost semănat deloc. De exemplu, și cu imaginile multispectrale putem crea misiuni de zbor pulverizare variabilă, începând de la folosind 2 culori, de exemplu, în harta asta, în misiunea lui de aplicare variabilă, până la 6 culori. Astfel, de exemplu, el poate să treacă, că planta este sănătoasă, poate drona să treacă să-i nu stropească deloc sau să dea o doză minimă pentru profilaxie. Și, de exemplu, să ridice această rată până la o rată setată, de exemplu, până la 15-20 de litri per hectar. Mulțumesc! Au mai apărut câteva întrebări în chat. Deci, în ce alte domenii ar putea fi utilizate dronele și care este părerea agricultorilor despre această inovație, dacă marea majoritate a acestora doresc să facă aceste investiții? Dronele utilizate poate fi, de exemplu, până acum am vorbit că ele pot fi utilizate în agricultură.
Încă un domeniu este energie regenerabilă. În inspecția panourilor fotovoltaice pot fi folosite de asemenea, de exemplu, cu cameră termală, unde se văd anomalii, de exemplu, celulele fotovoltaice din panouri, de obicei, în marea majoritate a cazurilor, dacă ele nu funcționează, au scurt-circuit, ele se supraîncălzesc. Astfel putem determina panourile fotovoltaice defecte. Un alt aspect este inspecția turbinelor eoliene. Este, ca inspector a turbinelor eoliene, este o fel de muncă așa un pic mai periculoasă și în acest domeniu deja încep să fie utilizate dronele cu inspecții de la distanță. Un alt domeniu deja sunt structurile de forță, de salvare, căutare, poliție, etc. Am înțeles. Și în geodezie, în infrastructura drumurilor, podurilor, de exemplu, tot sunt folosite dronele pentru a evalua cum evoluează lucrurile pe șantier până la geodezie, de a calcula, de exemplu, dacă sunt alunecări de teren, de inspecții de eroziunea solilor, să le facem tot anul și faci un fel de map, tot reconstrucție în 3D, unde poți vedea în ce regiuni eroziunea solului avansează mai repede. Am înțeles, mersi frumos. O altă întrebare de la doamna Marta Rudi. La procurarea dronelor, există specialiști care oferă servicii de instructaj ale acestora? Da. Deci, intră la pachet. La procurarea dronii, intră în prețul dronii, e instruirea la un operator. Sau doi poate să fie în același timp acolo. Am înțeles. Și care este, că era întrebarea cu privire la deschiderea agricultorilor spre achiziție. Ați spus că în ultimul timp, din cauza că IPA a subvenționat achiziția dronelor, a crescut cererea pentru acestea. Până acum erau destul de, spun așa, retrași sau se uitau cu zâmbet la noi despre ce vorbim noi, mai ales când le spuneam că nu mai este necesar să folosească 300 de litri de apă, dar este suficient 10. Și atunci, nu știu cum în română, se uitau amuzant la noi, dar am reușit să-i convingem prin zboruri demo și luam, de exemplu, cu drona o parcelă și deja agricultorul cu stropitoarea simplă. Și s-a dovedit a fi ori calitatea la același nivel sau cu drona era calitate mult mai bună decât tractorul. Și atunci încet am început să-i convingem. Mulțumesc. Cu privire la întreținere, că orice tehnică necesită întreținere, cât de des se solicită sau cât de des se simte necesitatea reparației unei drone, în dependență de cât lucrează ea sau, nu știu, în dependență de cât este folosită sau de uzura acestea. Și am să mai adaug și eu la întrebarea asta, mă scuzați, serviciile post-procurare, adică cine le repară, cine se ocupă cu reparația lor? Ne ocupăm noi de întreținere, ne ocupăm noi și de reparație. Noi putem să instruim un operator, de exemplu, când are companii, când cumpără mai multe drone, de exemplu, în prestarea serviciilor și au mai multe echipe, atunci noi instruim o persoană la companie ca să-i poată face mentenanța dronei sau, în caz de ceva, reparații. La dronele pentru pulverizare, la dronele pentru colectarea datelor, este micuț, ele necesită a fi reparate în service. Ca mentenanță poți doar să schimbi o elice, la cea mică mai mult nimic. Restul trebuie într-un serviciu autorizat. La cele mari de pulverizare, ele pot fi persoana instruită și să înlocuiască orice piesă. Nu este absolut nimic complicat. Drona are un fel de self-diagnosis, să-și face diagnostic singură la fiecare zbor și în caz, chiar dacă nu este ceva în regulă, ea te anunță că nu este în regulă să intervină persoana dată. Ca și la fiecare aeronavă, până la urmă este o aeronavă, este un checklist înainte de fiecare decolare sau cel puțin înainte unei lucrări, de exemplu. Unii se verifică componentele de bază, elici, dacă sunt microfisuri sau sunt ceva defecțiuni la elici mici.
deja carcasa poate să o verifice dacă ceva nu este legur sau se mișcă o parte a dronei, atunci trebuie să intervină deja tot meșterul. În rest, mentenanță este de a schimba uleiul în pompe la asta mai mare, odată la 500 de ore de lucru. Vă mulțumim. Mai e o întrebare. Dronele necesită o conexiune la internet? Procesarea informațiilor are loc în unitatea de procesare a dronei sau există un loc centralizat de procesare? Drona care colectează informații o colectează pe un micro SD card. Ulterior sunt descărcate în calculator și prelucrate. Calculatorul, da, trebuie să aibă conexiune la internet. Drona rar, dar trebuie să te autorizezi în softul dronei ca proprietar. De exemplu, fiecare dronă când o activează, când o cumperi din nou, o activează, este activată pe un cumpărător. El are un profil în baza de date a producătorului și autorizează această dronă ca proprietar el. De exemplu, drona, dacă este furată, vorbesc de astea mari care pulverizează, atunci ea nu lucrează, pur și simplu. Și îți spune să te adresezi proprietarului dronei. Devine personalizată cumva, da? Da, ca și un telefon, pur și simplu. Devine ca un telefon. Ok. Deci are un nivel destul de înalt de securitate contra acestor infracțiuni. Dacă tot așa discutăm despre nivelul de securitate, există posibilitatea de hack, de cumva nu știu, de intrare din domeniul hackerilor, să intre în sistema dronelor astfel încât să o destabilizeze și să o reseteze de la zero, deci ca să știm cât de des se întâmplă dacă s-au fost așa cazuri. Dacă spuneți că... Ele sunt așa cazuri, dar de obicei le folosesc pentru a sparge sistemul dronei, pentru a putea decola în zone interzise, precum ar fi aeroport sau baze militare. Dar asta este interzis și de la distanță, oricum, poate fi afectat zborul dronei, tot de structurile de forță sunt un fel de echipamente speciale care îi bruiază semnalul și o aterizează. Sau sunt mai mult, depinde de algoritm, sistemul care bruiază. Poate să aterizeze, să o facă să aterizează, poate să o facă să zboare haotic și să ajungă tot jos până la urmă să o defecteze. În aceste momente, mai bine în aceste cazuri să nu decoleze acolo unde este interzis. Sau dacă este bruiat întâmplător și nu a fost din rea intenție, atunci operatorul trebuie să străduie să o aterizeze de urgență. În mod manual, să înțeleg, da? Atunci. Da. În agricultură, toate zborurile, practic, se întâmplă în mod automat. Intervenția operatorului trebuie să monitorizeze statutul dronei, în caz de apare eroare, să monitorizeze înălțimea, debitul de apă la ce a distropit. În rest, drona decolează, se duce la punctul unde trebuie să înceapă pulverizarea, pulverizează, terminat lichidul sau bateria, poți să o setezi în așa mod, e automat să vină înapoi de unde a aterizat, se schimbă bateria, se încarcă cu lichid și se lansează drona tot automat singurică și pleacă tot din punctul cealaltă de unde a întrerupt pulverizarea cu o eroare de 2 cm. Am înțeles, vă mulțumesc. Un potențial cumpărător întreabă prețul pentru o dronă se poate achita și în rate? Dronele pot fi luate și în rate inclusiv. În rate, oricum, este un credit până la urmă, trebuie să aplicați. A fost ceva mai dificil 2 ani în urmă, acum este foarte simplu. La bancă, când le povestești că vrei să iei o dronă, noi am fost primii, cam a fost greu, dar acum e simplu. Am înțeles. Deci a statonat acest domeniu, da? Ați făcut mai ușor pentru alții ulterior. Da, am fost un fel de pionier în domeniu, dar e simplu. Deja pot fi aplicate la diferite programe, inclusiv Livada Moldovei, unde poți să achiziționezi fără TVA și creditul preferențial acolo de la EBRD. Perfect. Plus, dacă sunteți producători agricoli, puteți să aplicați și la IPA pentru subvenții. Am înțeles, mulțumim. Încă o întrebare ce ține de soft. Dacă softul dumneavoastră utilizează inteligența artificială? Da.
Utilizează inteligența artificială atunci când facem cartografiere cu drona Phantom 4 ATK pentru reconstrucție în 2D și 3D și creare de misiuni pentru drona de pulverizat. Astfel, ea automat identifică clădirile, sunt indicate ca obstacol stâlpii de înaltă tensiune, tot se indică automat ca obstacol. Dacă sunt lacuri, tot este indicat ca lac. Și dacă este teren agricol, ți-l identifică ca teren agricol și dacă sunt livezi sau copaci, identifică ca copaci. În cazul când facem reconstrucția în 3D pentru livezi, softul identifică automat mijlocul poranei, altfel creând o traiectorie de zbor, chiar să treacă drona prin centrul la fiecare copac, dacă e rând. Sau dacă este în pantă și tot oricum să treacă pe centrul la fiecare coroană și modalități de zbor sunt la general 3. Este spraying continuu, să meargă pe rând, că asta se poate de aplicat la viță de vie și la livezile super intensive. La copaci care au distanță între ei, un anumit pas, pentru a reduce pulverizarea ineficientă, atunci se activează pulverizarea atunci când se începe copacul, dar oricum traiectoria este pe mijlocul poranei. Și este în engleză spot spraying, o metodă de pulverizare. Drona se poziționează pe centrul coroanei, începe debitul de apă pulverizare, face o rotație împrejurul axei sale și se mută la următorul copac. Și tot așa îl pulverizează pe rând fiecare. Perfect. Deci, practic, este total automatizată. Deci nu ai nicio grijă să te duci să uiți, să vezi ce s-a întâmplat, cum a funcționat. Mai este o întrebare, dacă cunoașteți, evident, care ține de procedura și procentul de subvenționare de la IPA. Ați menționat este până la 50%, dar suma maximă 200.000 de lei. Și ce ține de procedură, puteți... Ce ține de procedură, trebuie să vă adresați unui specialist care pregătesc dosarele pentru AIPA. Da, numai ce vreau să zic, puteți să vă adresați la Centrul de Consultanță în Afaceri și noi vă oferim consultanță în domeniul aplicării pentru aceste subvenții de la IPA pentru mai multe domenii, da? Nu doar pentru drone, dar pentru mai multe domenii ale afacerilor. Respectiv, vă invităm să reveniți în privat cu mesaje și vă ajutăm cu mare drag. Alte întrebări, dacă mai sunt, vă rog frumos. Cred că atât au fost pentru ziua de astăzi. Nu știu, nu mai sunt alte curiozități. Alexandru, am eu o întrebare. Bună ziua la toți, eu puțin am întârziat. Așa o întrebare, fermierii mici, voi prestați servicii și dacă da, cum poate fi, deci cât trebuie să fie minim sau cât hectare minim trebuie să prelucrați ca să vă fie și vouă rentabil și... De obicei de la 50 de hectare, dar ne străduim să dezvoltăm în mai multe regiuni diferite echipe. Noi prestăm servicii, dar cum echipele noastre se conectează la niște proiecte care sunt mari. De exemplu, avem acum niște proiecte de 700 de hectare și de 2500 de hectare care trebuie pulverizate și timpul este limitat. Astfel, echipa noastră, practic, suplinesc echipele pe care le-am dezvoltat, le-am ajutat să dezvoltăm, ei și-au procurat drone de la noi, noi i-am instruit și acum ei lucrează se primește pe centru și avem o echipă în sud. La moment avem câțiva clienți din nord și ne dorim să stimulăm și în nord, că suntem contactați de foarte mulți fermieri și au terenuri sub 50 de hectare, dar tot le lămuresc, nu este eficient să deplaseze o echipă din Chișinău până la Bălți sau Iedineț pentru 10 hectare. Pur și simplu, prețul va fi așa încât poate să fie mai scump decât tractorul. Și de asta acum lucrăm cu câțiva clienți din nord pentru a le da posibilitatea agricultorilor și din nord să beneficieze de acest serviciu. Adică s-ar primi că într-un fel să creați aceste echipe sau clienți cu suprafețe mari ca să poată ei acorda mai departe servicii la cei mai mici. 90% din dronele vândute sunt vândute de companii care se specializează în prestări de servicii.
Nu sunt însăși fermieri. Ah, ok. Prestatori de servicii aveți în vedere cine? Cei care vând inputuri sau prestatori locali? Chiar companii create de la zero, specializate în prestări de servicii cu drona. Ah, foarte interesant. Super. Da, și respectiv aici apare câteva întrebări în chat care se repetă, dacă e posibilă închirierea dronelor sau doar achiziționarea acestora. Este posibil de a apela la servicii. Închirierea dronei, din păcate, nu este posibilă. Nu, eu cred, din mai multe considerente nu este posibil. Unul din considerente este securitatea zborului, spre exemplu, și cât este de instruit persoana care să opereze. Asta e un aspect economic, dar este un aspect legislativ unde proprietarul dronei nu are, așa, mai simplu spus, nu are voie să dea persoanelor terțe. Este în responsabilitatea proprietarului, care este înregistrat la Autoritatea Aeronautică Civilă din Moldova. Respectiv, dacă el o să predea drona unei persoane terțe și ceva se întâmplă, responsabil este proprietarul. Interesant. Încă o întrebare. Dacă planificați să faceți o dronă mai mică pentru suprafețe de 10-15 hectare de buget? Pentru suprafețe mici sunt dronele de 8 litri care pulverizează. Ele sunt destinate agricultorilor care au în gestiune până într-o 150 de hectare maxim. Astfel, în buget de 11.000 de euro, îți poți procura o dronă și 50% să-i subvenționezi prin AIP. Deci este accesibil. Da, până la urmă se primește 6.000-7.000 de euro, îți iei o dronă. Perfect. Mulțumim. Sper că asta o să instige agricultorii noștri să aplice și să utilizeze aceste noi tehnologii. Încă o întrebare de la doamna Marta Rudi. Ce autorizații necesită să aibă proprietarul acestei drone? Primul pas este, de exemplu, nu numai cu drona în agricultură, absolut toate dronele în Republica Moldova, conform legislației, trebuie să înregistrate cu număr de serie, număr de producție. Primul pas care îl faceți ăsta este vă procurați dronă. Fiecare dronă are un număr de serie. Respectiv, trebuie, primul pas în înregistrare este să soliciți aviz pozitiv din partea Ministerului Apărării și Serviciului de Informație și Securitate din Republica Moldova. Sunt niște modele de cereri în care le completați, introduceți numărul de serie și proprietarul dronii acolo și le transmiteți. Aproximativ în 2-3 săptămâni primiți răspunsul de la ei, avizul pozitiv. A treilea document care trebuie să o prefectați este o asigurare pentru persoane terțe, ca semnător ceva de genul RCA la autoturism. Costă aproximativ 700 de lei pe an și dauna maximă care poate fi acoperită de această asigurare este de 50.000 de lei. După tot procesul ăsta, este nevoie de obținut aviz pozitiv din partea Autorității Aeronautice Civile. Se primește copiile acestor 3 documente împreună cu cererea de aviz, o transmiteți la Autoritatea Aeronautică Civilă. După asta o să fiți contactați de un inspector avia, când specialist în domeniul dronelor pe un aerodrom, o să fiți invitați, o să fie făcută inspecția dronei tehnică, după ce o să fie testate abilitățile operatorului de a opera această dronă. Și o să vă fie eliberat un aviz pozitiv din partea autorității aeronautice și ultimul pas este contractul cu Moldața, unde deja coordonați zborurile cu Moldața. Deci, practic, obținem un fel de permis de conducere a dronei, da? Da. Are valabilitate? E per dronă sau dacă... Este pe dronă și pe operatorul care sunt indicate în avizele solicitate. Deci pot fi mai multe drone pe un operator, da? Important este să fie fiecare înregistrată. Și este valabilă una. Dar acest operator este... Alexandru, acest operator e suficient doar instruirea de către voi sau trebuie instruit special să aibă? La moment o să instruim noi. Pe viitor
se planifică să treacă și sistemul moldovenesc la cel european, unde să fie nevoie să treceți niște cursuri speciale și să obțineți un fel de licență de operator de dron, ceva de genul ăsta sună în română. Dar o să fie, cred că treptat pus. În Europa este ceva de genul ăsta și, de exemplu, la dronele micuți, care până la 249 de grame, și simplu treci un test online. Îți încarci buletinul, treci un test online și se eliberează certificatul că ai voie să zbori. De exemplu, dronele pentru pulverizare, ele trec în partea asta specifice și acolo, până când nu este un cadru legislativ nici în Uniunea Europeană, până la urmă, așa spus. Totul evoluează pas cu pas și cred că cumva o să fie și la noi și la ei. Am înțeles, mulțumim. Dacă mai sunt întrebări? Presupun eu că nu mai sunt. În chat văd că nu mai sunt. Aici nimeni nu mai vrea să mai pună întrebări. Domnul Palade, respectiv, pentru că n-a reușit să se conecteze la început, o să-l rugăm totuși să ne spună câteva cuvinte din partea Centrului de Consultanță Afaceri, având în vedere că este președintele Centrului de Consultanță în Afaceri și este și managerul de proiect al proiectului DSB Smart Farming. Așa că un cuvânt de închidere din partea domnului Palade, vă rog frumos. Mulțumesc, Elena. Colegi, în primul rând vreau să-i mulțumesc lui Alexandru pentru acest workshop și pentru o informație așa practică, fiindcă chiar este important pentru agricultori deja să înțeleagă cât este de importantă transformarea digitală. Da, toată lumea vorbește în ultimul timp despre aceasta, începând de la micii fermieri deja, cât și la nivel de stat. Sunt lansate mai multe programe și cred că este deja un trend foarte în dezvoltare, de aceea chiar informația a fost foarte utilă. Eu cred că inclusiv și noi s-a făcut așa o claritate care sunt pașii, de ce avem nevoie și câți bani este nevoie, fiindcă deseori prima întrebare apare, este investiția, pe cât ea este de reală, pe cât este de accesibilă pentru fermieri, fiindcă chiar și fermierii mai mari își pun întrebări și se poate de implementat. Da? Ceea ce ne-a clarificat Alexandru, că pot fi acești operatori angajați, instruiți și nu este necesar de, cum ar fi, permise speciale. Până ce, da? Ulterior, așa că trebuie să ne grăbim, să facem investiția corectă. Sigur că acum sunt foarte multe oportunități, avem linii de creditare cu avantajoase, cum este Livada Moldovei, fără TVA și dacă s-a acceptat și la AIPA, deja este un plus, adică practic avem un 70% finanțat de către stat, deci ne mai rămâne să investim 30%, eu cred că este o etapă foarte importantă pentru o investiție și cred că și se merită investiția, așa că mulțumesc mult, Alexandru. Noi o să mai redirecționăm fermieri în adresa dumneavoastră ca să chiar și să facă procurări, fiindcă inclusiv consultăm fermierii în cadrul Livada Moldovei. Așa că cei care doresc succese, noi o să continuăm cu cele 5 webinare rămase și apoi o să mergem o vizită în teritoriu, poate vedem, poate reușim și cu Alexandru să facem o vizită cum lucrează dronele, vedem în practică. Mulțumesc mult și succese la toată lumea să începe sezonul intens agricol. Mulțumim tuturor pentru participare, mulțumim domnul Casap pentru că v-ați disponibilizat atât de rapid și ne-ați prezentat informații atât de util, pentru că toată lumea a rămas mulțumită în chat, tot apar foarte multe mulțumiri în adresa dumneavoastră, pentru că sunteți mereu disponibili atunci când Centrul de Consultanță în Afaceri vine cu o solicitare, dumneavoastră sunteți mereu deschiși și despre un parteneriat și o lucrare.
Respectiv, mulțumim tuturor participanților, așa cum am menționat la început, rămâneți conectați cu Centrul de Consultanță în Afaceri, urmăriți, vă rog, pagina noastră de Facebook, pentru că urmează anunțarea celorlalte 5 webinare despre Vision Camp-ul, care va fi workshop-ul care va fi organizat la fel, revenim cu detalii, și despre vizitele în teren. Foarte curând venim cu detalii, respectiv cei care doresc din timp să participe, ați completat acel formular de participare, dar o să revenim cu o confirmare cu privire la data și disponibilitatea fiecăruia. Vă mulțumim tuturor, o zi frumoasă și numai bine, sănătate! La revedere, mulțumesc mult! La revedere! La revedere! La revedere! Mulțumim! La revedere! Mulțumim! Mulțumim!